Ei fi avut voință în piept, dar nu și-n destulă vlagă, eu ți-aș fi dus povara întreagă. Grumazul meu trudit de moarte ar fi fost mândru să te poarte. Viața! Oamenii ce preț pun ei pe seama pietei vieții! Și un slăbănog pe viața lui atâta preț pune, de parcă sunt șubrezii lui umeri arcă de mântuire neamului. Orice jertfesc o Doamne sfânt, dar viața, viața nu, nici când. De mic copil, ca într-un vis, întrezăream acel abis, cel dintre ceea ce e așa și ce ar trebui să fie. Dintre povara dată ție și faptul că o găsești prea grea. Ce-a fost? Un râs de fată. Și încă o dată. Și încă o dată. A treia, a patra, a cincea oară. Și soare, negura dispare. Câmpia strălucește în zare. Sunt frați pe semne, el și ea. Fug mână în mână printre flori. Ea e ca fulgul cel ușor, el mlădios ca trestia. Dacă-i poftă de joc, fugărește-mă, dar nu mă prinde. Agnes, e gata cum toasa mea. Degeaba fugi tu, zboju căuș. O să te prind, o să te prind repede în ea. Agnes. Eu sunt un fluture tânăr și drag și vântul joacă mă-mpinge. În plasa ta, dacă ai să mă prinzi, aripile nu mi-atinge. Opriți-vă! Stați! Înapoi! Ei! Cine-i? Stați pe gheață! Sub voie hăul! Mai apoi se poate rupe și vă hață. De ce te temi? Avem din plin o viață întreagă înainte. Și avem, sub soarele fierbinte, un veac de cale, pe puțin. Atunci... veți cobor în pământ? V-am sui la cer cântând! Mă cheamă Einar și sunt pictor. Cu sacul de culori în spate mă întorceam din sudul blând. Un zeu frumos pornit pe șoade și mii de cântece cântând. Am poposit în sat aici. Nu peste mult și ea veni, Agnes. Să soarbă aer tare, miros de braz și vânt și soare. Einar! Și o pictai de săvârșire. Un chip de trandafiri arzând, cu un cer în ochi, de fericire, cu un zâmbet, ca un cântec sfânt. Și ghici ce-mi vine în minte mie? Știu. Ai cerut-o de soție. Da! Azi noapte am plecat la drum, după 3 zile de nuntit, cu flamuri largi și ramuri roată în cântec vesel. Până acum, pe dealuri, prin pădurea toată, ne-a însoțit întreaga ceată. Dansând, așa venirăm noi! Când strici în cerc, când doi cu doi... Din când de argint, beam rând pe rând... Și noaptea răsula de când... Și unde mergeți? Cale trasă, drept spre oraș. La mine acasă. Atunci, drum bun. Stai! Stai! Mi se pare că te-aș cunoaște. Stai! Dar unde oare n-am mai văzut? Îți sunt străin. Din școală... Brand... Tu ești! Da! Da! Eu te-am recunoscut îndată. Stai, stai să te cercetez. Așa. Ce întâlnire minunată. Din toată inima mă bucur. Da, ești cum erai și altă dată, închis în tine. Niciodată dispus la joc și prietenul. No. Eram străin de voi. Posac. Tu... Einar, cred că mi-ai fost drag. Voi toți cei ce veneați din sud păreați din alt fel de plămadă. Eu lângă mare m-am născut, în umbra stâncii, pe zăpadă. Ești de pe aici, nu? Stai departe? Acasă drumul o să mă poarte. Ești pastor, nu? Da. Pastor? Capelan.
ca iepurelui pădurean, mie casa aici, colo, oriunde. Și acum încotro mergi? Unde? Să nu mă întrebi. De ce? Și eu voi merge tot în jos, spre mare. Așa! Dar la o mormântare. O mormântare? Da? A cui? A celui ce ți-e Dumnezeu. Ce spui? Brand. Un giulgiu greu legat într-un sicriu să-l pui. E un stăpân de slugi și sclavi. Pricepeți? N-aveți ce-i mai face. Bolnav de 1000 de ani, zace. Brand, ești bolnav. Sunt ca un brad pe munte, ca un râu în vad. Bolnav e neamul acestui veac. Lui trebuie să-i dăm vreun leac. Înțeleg, e cântul nou ce umple țara de ecou. E noul cult ce vieții spune țărână și deșertăciune. Nu, nu-s habotnic. Nu-ți vorbesc ca un slujbaș bisericesc. Nu știu nici dacă sunt creștin, dar că sunt om, atâta știu. Și știu prea bine care chin ne schimbă țara într-un pustiu. Te tu prin văi și ai să-i vezi pe toți, nici adormiți, nici trezi. Așa-s crescuți că fiecare din toate câte o leacă are. Puțin gravi la altar ca sfinții, puțin pioși la spovedit, puțin apoi ca și părinții cam desfrânați până la sfârșit, puțin pe la vreo sărbătoare aprinși de un vers din vreo cântare, popor de stânci trăind pe stânci, sub bici, sub lanți, nici când nu-l frângi, fățarnici. Nu e greu să cerți, e însă mai frumos să ierți. O fi, dar nu-i și sănătos. Da, poate, neamul e păcătos. Și tu, Brand, vrei să-l schimbi puțin? Îl voi schimba. De la început, pe lumea asta m-am născut să-l vindec de bol și de chin. Nu stinge lampa mai înainte de a ști cum o aprinzi apoi. Nu șterge vechile cuvinte cât timp nu ai cuvinte noi.